Vă salut! Suntem la un podcast mai deosebit, atât prin subiectul pe care îl conține, cât și prin invitata noastră, Maria Tudor, pe Facebook Marinela Tudor, dintr-un motiv de Facebook. Discutăm în postul Crăciunului, în așteptarea sărbătorilor și în mijlocul sărbătorilor, nu așa? Suntem într-o lună în care nu avem voie să fim răi, adică nu-i frumos să fim răi, nu-i estetic să fim răi, nimeni nu are chef să fie rău în luna decembrie. Așa că vom ocoli subiectele care ar putea contraria sau enerva sau face lumea să ne socotească blasfemi și vrem să dăm activității cu care se ocupă Maria conotații aproape exclusiv pozitive, dacă putem, astăzi, cel puțin, acum, în această emisiune, urmând ca de restul, pentru că sunt și foarte multe lucruri alarmante, urâte. E urât că se întâmplă așa ceva, dar pe care, repet, le vom lăsa pe după. Maria, ești probabil cea mai cunoscută salvatoare de animăluțe abandonate din județul Arad. Dar tu nu ești arădeancă, vii din București, nu? Sunt din București, dar arădenii m-au înfiat. Da, și tu ai înfiat mii de sufletele, așa că bine ai venit pe terenul ăsta. Cum ai ajuns aici? Am ajuns dintr-un considerent pragmatic către zona de vest a țării și cât mai aproape de frontiera cu Bun, deci primul reper a fost frontiera, nu? Uniunea Europeană, civilizația, unde avusesem deja experiența că adopțiile se întâmplă într-un mod corect și nu trebuie să faci prea mult follow-up, fiindcă oamenii sunt responsabili și legislația este foarte clară și nu permite abateri. Acum cât timp s-a întâmplat Păi, aceste primele migrări? adopții în străinătate cred că au fost prin 2011. Deci, tu ai venit aici acum 15 ani, nu? Hai să luăm cu începutul Eu și am să venit vedem, în partea de vest a țării acum 7 ani, da? în Arad. Activitatea pe care o desfășor are o vechime de de 15 aproape ani, da. 15 Și ani. de 7 ani fiind în Arad cu trup și suflet, deci și Da, cu m-am afacere mutat cu aici, tot, cu tot. să-i spunem Și cu afacere, copil și cu și tot. cu copii și familie și așa mai departe. Spune-ne, ce ai făcut în anii ăștia de când ești la Arad? Ai numai puțin de 5 centre, nu? Adăposturi Da, pentru anul animăluțe ăsta abandonate. construiesc la cea de-a 5-a locație, care nu este finalizată, dar da, sunt 5 deja. Cel mai cunoscut fiind și cel mai mare, am înțeles, cel din Pecica, nu? Sau... Acolo este și birou și este locul de unde centralizăm toată activitatea. Aha. Da, este cel mai mare, pentru că sunt de fapt două la o distanță de vreo 800 de metri unul de celălalt, dar primul adăpost pe care l-am construit în județul Arad a fost în Zăbrani, în În Zăbrani. 2017. O să curgă pe ecran imagini cu adăposturile tale. Povestește-mi aventura, cum începi să construiești așa ceva? Multă lume zice, uite, sună ca o afacere, m-aș băga în așa ceva, adică aș culege câini, nu-i greu să culegi câini de pe străzi sau de la oameni Da. care îi abandonează. E un subiect foarte amplu pe care o să încerc să-l ating din două perspective.
Pe de o parte, e perspectiva omului de afaceri, care își poate construi un adăpost strict ca să captureze și să eutanasieze și atunci asta poate fi un business. De ce ar fi asta un business? Pentru că el nu investește banii pe care îi câștigă în contractele pe care le are. Adică el o să facă niște contracte cu niște UAT-uri și nu trebuie să reinvestească banii În acele respectiv contracte în vorbim despre bunăstare. faptul că acei câini trebuie să dispară și el câștigă niște bani pentru că îi Da, duce la da, eutanasiere? primăriile sunt obligate prin lege să își gestioneze populația canină fără stăpân. Bun, și trebuie să se ajungă la eutanasiere? Legislația permite eutanasierea, este la latitudinea celui care are câinele în adăpost și, sigur, dacă adăpostul este public, este la latitudinea primăriei, dacă alocă mai mult buget decât 14 zile, câte sunt obligatorii să-l țină până la eutanasiere. Poți să-mi dai un exemplu de buget de ăsta? Adică cât ar costa să eutanaziezi un câine? Cât îți plătește statul pentru ca tu să-l duci după ce l-ai? Păi, mie nu-mi plătește nimic pentru că eu nu eutanasiez. Nu ție, dar Eu spuneai am- de afacere că la Eu tine da, o sunt să ajungem și acolo, asta da. încercam să spun, că sunt două perspective. Una a omului de Și afaceri atunci care vrea să lucrezi facă cu statul profit și da, și una a iubitorului, a ONG-urilor care fac asta pentru bunăstarea animalelor nici de sau cum, care adică au eutanasierea adăposturi, fiind chiar ultima dintre care soluții au când adăposturi tocmai pentru a încuraja salvarea animalelor și da, și pentru pe care le trimit mai departe spre adopție, nu? pentru a le Deci salva asta viața, da. da. Și atunci acolo nu mai putem vorbi despre un profit, vorbim chiar despre niște minusuri la buget, chiar dacă acele ONG-uri, cum este și cazul meu, au și contracte cu primăriile. Eu fac capturări, adică fac gestionarea populației canine în anumite UAT-uri din județul Arad, puține și mici și, mă rog, sper să dezvolt chestia asta în momentul în care voi avea toate unitățile autorizate, dar primăria îmi asigură cazarea lor în adăpost pentru 14 zile, alea care sunt obligatorii prin lege, iar câinele respectiv poate să stea la mine câțiva ani până va fi adoptat. Nu există nicio garanție. El poate să fie adoptat într-o lună sau poate să fie adoptat în 6 ani. Am câini care au stat în adăpost 6-7 ani. Și atunci el generează doar costuri, ocupă un loc pe care nu-l mai poți folosi pentru ceilalți care urmează să intre și e o pierdere, dacă vrei să o numești așa, dar din punctul meu de vedere e un câștig pentru că oferi această șansă la viață tuturor celor pe care i-ai. Se poate măcar trăi din asta, adică în sensul că poți să fii cu banii la zero, îți plătești angajații care te ajută, poți trăi și tu, să zicem, dintr-un salar, așa. Dacă vrei să-ți faci o cotă parte din donațiile oamenilor pe care să ți-o transformi în salariul tău personal, cu siguranță că poți să-ți asiguri în calitate de președinte al asociației sau de Și să membru asigur continuitatea afacerii al în același timp, asociației, adică poți să te numești și salariat la un ONG. Poți să fie da. asta. În Germania există acest model, toți cei care și-au înființat un ONG se autoremunerează, adică Așa e și normal, nu fac doar voluntariat. În cazul meu, n-am considerat necesar să fac asta, fiindcă am avut întotdeauna niște activități adiacente acestei Care îți permiteau activități să principale, susții. din care puteam să câștig și niște bani personali, respectiv transport de animale de companie către Germania, unde fiind autorizată, fiind șofer pe duba respectivă, îmi puteam acorda o retribuție lunară. Pentru că șofai, da, corect. Am avut centru de colectare pentru animale de companie, un SRL, care era un business, exclusiv un business, pentru care de altfel m-am și mutat în zona de vest a țării, fiindcă eu am văzut activitatea asta de centru de colectare a animale de companie într-un mod mai matematic, așa. Pornind de la ideea de centru de colectare, vorbim despre 8 ani în urmă, 8-9 ani, când a început să se facă Traces, 2014,
am zis, ok, deci centru de colectare înseamnă că trebuie să colectăm niște animale și să le ducem într-un punct care se numește centru. Pe unde trebuie să fie ăla? La ieșirea din țară. Pentru că nu vrea nimeni să colecteze animale pe revers, să se Bineînțeles. ducă către est, ca după aceea să se Da, am întoarcă înțeles. către Deci vest. e strict geografic și așa e. Acum Și ar fi și normal. suntem într-un impas din punctul ăsta de vedere cu centrele de colectare, care sper să se rezolve, dar nu intrăm în detaliile astea acum. De data asta, Data da. viitoare o să pot să detaliez și subiectele astea. Însă, centrul de colectare îmi aducea și mie suficienți bani să trăiesc la momentul când el exista. Astăzi nu există, e destul de greu, dar e greu pentru toată lumea, nu suntem aici să ne plângem. Da, nu faci parte din persoanele care se vaită sau se lasă demoralizate sau merg pe... Spune-mi puțin despre lupta cu birocrația în momentul când vrei să... Știu că te-ai luptat și ești în polemici, să folosim un termen mai soft, cu autoritățile care mai mult îți bagă bețe în roate decât te ajută. Uh, e, poți face față birocrației. Dacă ar fi numai birocrația, nu vorbim de ilegalități, am promis că nu vorbim și nu vorbim. Dacă eu pot face față sau dacă un om Dacă obișnuit un om cu suflet obișnuit, tu sensibil poate face nu față? ești un om obișnuit, cine te cunoaște știe asta, cine nu te cunoaște să te cunoască de acum, e suficient să-ți răspească cineva profilul de Facebook și o să vadă relația ta cu totul și cu totul aparte, uh, cu, cu amicii noștri necuvântători, vorba vine necuvântători, că, mă rog, poate că nu înțelegem noi, așa e? Deci Ei nu sunt le vorbim cuvântători, noi, dar nu în limbajul nu nostru. limbajul nostru, așa. Uh, E dificil cu birocrația în România și am nenumărate exemple în toată țara, nu vorbim acum de județul Arad, la modul general vorbim de adăposturi ale ONG-urilor de bună calitate, că ca în orice domeniu există o pădure și există da, niște da, uscături. da. O avem Sunt și pe de cu oameni, seară, ca și contraexemplu, cum avem. nu se face și cum n-ar trebui să... Dar sunt niște ONG-uri destul de vechi, adică Da, de vârsta mea, da, am adică și sunt o grămadă, colege de da, ale da, mele cu care am colaborat de-a lungul anilor și ne știm de la începuturi, care au o reticență în a-și autoriza adăposturile. Eu tot am militat pentru autorizarea tuturor La asta mă autorizați. refeream, că așa și mai cunoaștem, știm și clandestine, nu suntem ultimii care am face probleme acestui gen de oameni, nu mă interesează dacă are grijă de un câine și nu mă interesează cum, dacă are grijă de el, în ce situații o văd ceilalți și așa mai departe. Rămăsesem la birocrație. Aș vrea să ne continui ideea cu pornind de la ceea ce îți propusesem, adică vreau eu, să zicem, am un buget de 50.000 de euro și un hectar de teren moștenit de la taica. Iubesc animalele, îs alături, fac parte din toate grupurile, nu mă mușcă câinii pe stradă, mă sfătuiesc să fac asta sau să nu fac asta? Nu doar că te sfătuiesc, te rog să faci asta. Bun, Să... dar încearcă să nu fii subiectivă, că Nu, subiectiv și eu. nu, fără să fiu subiectivă. Eu consider că ONG-urile care au un pic de cheag și un pic de valoare deja în societatea românească ar trebui să își construiască niște adăposturi și să le autorizeze. În cazul de față, după Ordinul 16 din 2010, nu le pot decât înregistra sanitar veterinar,
Însă, eu mai știu și niște lucruri din interior, adică care nu s-au întâmplat încă, respectiv că pe site-ul ANSVSA este un proiect de lege și ni se promite de ceva timp încoace că o să se armonizeze legislația națională cu cea europeană și atunci condițiile de autorizare pentru adăposturile aparținând ONG-urilor vor fi puțin mai nu atât de complexe ca cele ale adăposturilor publice și oamenilor le va fi mai ușor să se autorizeze și să funcționeze legal, pentru că astăzi sunt descurajați de această birocrație de O să care le mă indicăm tem. urmăritorilor noștri link-ul despre care vorbești, unde pot găsi Da, acest sigur. proiect E pe un care, proiect care deja suferă a treia modificare, dacă nu mă înșel, în sens bun sau în în sens, sens bun. în sens Da, bun, sunt este bine. niște oameni care lucrează la el destul de capabili, nu-i cunosc personal, dar am văzut cum pun problema și au reușit să cuprindă 90% dintre aspectele care lezau activitatea noastră până acum. Au reușit Și lucrul tu ai ăsta. speranța că dacă acest proiect Eu va cred trece cu tărie că anul viitor va fi publicat. Este și ai un speranța că proiect se de va schimba ordin. în bine lucrurile, adică ca să pornesc tot de la Da, exemplu ăsta, pot da, să-mi fac, în acest caz am 50.000 și un hectar, pot să-mi fac rapid, rapid. Mă rog, în limitele decente ale timpului. trebuie să iei în calcul să ai utilități, trebuie să iei în calcul să ai o relație bună cu împrejurimile, adică să nu primești reclamații că după aceea vin tot felul de probleme legate de existența unui adăpost de câini acolo și da, e benefic, mai ales că, din punctul meu de vedere, ONG-urile ar trebui să aibă contractele de gestionare a populației canine, nu adăposturile publice. Adică dacă mai multe ONG-uri și-ar autoriza adăposturi și ar face contracte cu statul, N-ar mai fi nevoie de adăposturi publice. nu ar Nu? mai fi nevoie de adăposturi publice Și și eu împărtășesc părerea asta cu tine. De ce adăposturi publice și nu adăposturi private în fiecare din UAT-urile fiecărui județ? Cum discutam cu tine, mi-ai dat exemplu Germaniei înainte de asta, unde așa funcționează. în Germania, adăposturile private sunt arondate municipalității. Nu știu sub ce formă concret contractuală, dar ele colaborează atât cu poliția în momentul în care sunt confiscate animale, cât și cu Păi și noi avem, instituții avem poliția animalelor și la noi pot crea asemenea protocoale între instituții. bineînțeles Adică că se e pot. simplu, nu-i... Și mai mult decât atât, au un buget lunar garantat de către localitatea respectivă, de către Pe care cetățenii administrația. îl plătesc prin impozitele și taxele, adică din impozite și taxe li se trage, nu o Exact. sumă care e Da, da, pentru da. Și animalele atunci, abandonate. animalele sunt îngrijite corespunzător. Sigur că și acolo sunt controale și acolo autoritățile vin să vadă ce s-a Păi nu are făcut cu nimic banii. nimeni împotriva controlelor dacă sunt Absolut. justificate, nu suntem Absolut. Și niște... acolo trebuie să asigure niște anumite condiții de bunăstare, dar ele sunt asigurate pornind de la niște bani. Pentru că cea mai mare problemă a ONG-urilor din România în ziua de astăzi este că nu au bani și nu au de unde să aibă. Păi și statul tot asta spune că nu are bani să construiască, oare nu are bani statul să construiască dacă tot are adăposturi? Atunci de ce nu construiește statul adăpostul, dă în concesiune unui ONG, cum e cel al tău sau al atâtor
Eu sunt în continuare în spiritul de Crăciun, fi mai bun și nu o să spun de ce nu dă statul în concesiune unui ONG Nu, să adăpostul rămânem la construit de întrebarea el, retorică și, fiindcă da, există, bineînțeles, acolo niște lucruri pe adică care... construim lucruri absolut inutile. Nu are rost să spun ce. Lucru că, uite, am plantat aici pe la noi pe alee copaci pe care după 2 ani eu scos pe toți că nu au fost bine plantați și așa mai departe. Adică niște bani cheltuiți absolut Da, aiurea. numai că ăia se plantează odată, pe când un adăpost poate fi productiv. Și atunci... Da, din moment ce, cum a explicat, adică sunt oameni care pot trăi și pot trăi decent și pot trăi, pot face, mai De ce important, să dăm pot face cașcavalul suflete să către trăiască. ONG-uri? Bine, ONG-ul sigur că nu l-ar face productiv, Am fiindcă externalizat noi... tot. Serviciile de pază, serviciile de, nu mai există cantine, nu la spitale, adică tot am externalizat și nu externalizăm un serviciu pentru care îți trebuie, cred eu, vocație, nu? Adică nu oricine. Poate ar fi și ușor neproductiv, dacă stau să o judec la rece, fiindcă, ok, am un adăpost public, vorbim de orașul, de județul nostru, Da, da? să zicem că ți s-ar propune să ți se dea în concesiune ție acesta de post. Adăpostul public are 500 de capete capacitate, n-are 500, dar zicem că are. Așa. Și eu, prin contracte cu AT-urile din județul Arad, îl umplu în 2 luni. Și nu am o Nu, dar capacitate. el nu se poate extinde, n-am înțeles. Păi sigur Adică, că se poate sau se extinde, pot dar face până mai multe, unde ar se trebui să poate aibă. extinde? Că gestionarea asta, adică capturarea în sine trebuie să fie corelată cu amenzi pentru cei care abandonează, cu amenzi pentru cei care nu La amenzi stăm sterilizează, bine aici, fiindcă ții să te altfel anunț că la amenzi facem nu un avem nicio adăpost de problemă. Singurele 50.000 măsuri, de câini numai pe Arad, da? Și statul sau cine trebuie să-i întrețină. Cineva trebuie să-i întrețină pe da, câinii aia. de Nu, aceea, nu se poate nu, extinde la nesfârșit. de aceea că și ceea ce uh, spui că există în Germania, e tot un fel de concesiune a unui serviciu, că nu se ocupă funcționari ai statului, Da, nu? dar în Germania nu există câine nemicrocipat și nu există montă nedeclarată. Înțeleg, bun. De Pentru aici, asta, de la sursă trebuie să pornim, de la cauză, că și, noi acționăm de ani de zile și asupra așa de greu, efectelor. adică dacă am fost în stare să facem un vaccin într-un an care să injectăm o populație Ce de e an, așa nu de suntem în greu? stare să. Cineva trebuie să vrea și să implementeze. Și nu s-a ocupat nimeni cu asta până acum, dar Dar poate... de ce nu se ocupă? Nu sunteți voi suficient de impetuoși? Nu știu. Noi suntem destul de divizați, din păcate, și nu reprezentăm o voce. Iubitorii de animale, Colectivă. deși sunt Sunteți voci sunt separate. foarte vocali ei în sine, individual luați, nu sunt o masă. Cum explici asta? Uh, iarăși mă obligi să zic lucruri urâte. Nu, Dar nu, uneori e suflet mult, minte nu puțină. suntem noi încă românii ca popor, nu suntem încă formați ca să tragem toți aceeași căruță sau ca să o dăm așa în generalitate. Dacă o dăm așa în generalitate, noi nu prea ținem unii cu alții. Suntem mai Deci nici aici, nici în. individual players. Am văzut și eu niște experiențe prin care trec prieteni de-ai noștri destul de neplăcute pentru. Nu o să vorbim despre ele, dar probabil că urmăritorii noștri știu la ce ne referim. Da, nu? Fiecare românul săracul, pentru că a trecut printr-o istorie grea și prin vremuri de restriște. Tu ai hate de la colegi de tăi de. Eu? Da. Oh, da, cum să zic, să am ani cât hate am și o să fiu nemuritoare. Deci aici ai. Dar Da, dacă vezi. noi suntem așa, cumva, pentru că suntem români și nu ne-a ajutat nimeni niciodată și ne-au năvălit și tătarii și Atunci nu ne așa, ajutăm nici noi. noi ne înșine. tragem fiecare spuza pe turta lui ca să fim Da. siguri că se coace. Bun așa.
O să vreau să menționez că dacă cineva vrea să știe amănunte despre cum e să deții un adăpost de câini, ce demersuri trebuie făcute, de unde trebuie început, ne poate scrie într-un comentariu sau pe adresa de mail a redacției. Mi-ar Ne plăcea să va... existe comentarii pe care să le pot citi și eu, să n-aveți doar voi acces la ele A, și nu, vei eventual avea să le acces și la toate. Mi-ar răspund. plăcea să existe comentarii în general pe tema asta și să fie cât mai mulți care să... Asta, pentru că totuși, uite, te văd aici, văd în fiecare zi, te urmăresc pe Facebook și te văd tot cu alți căței, cu alte, așa, nu neapărat că numeric vorbind, dacă ai o activitate pe care un iubitor de animale, cred că ar fi visul lui, adică cred că asta ți-ai și dorit, nu? Să faci Eu fix asta ce mi-am faci. dorit să fac și în continuare îmi doresc foarte mult să pot să aloc mai mult din timpul meu câinilor. În ultimul timp m-am ocupat mai mult de hârtie, dar îmi doresc foarte mult să readuc proporția aia de 20-80 pe care o aveam acum un an jumate, doi. Adică 20, De câți câini ai avut? 80% Cel mai din timpul mulți? meu era alocat animalelor. De câți câini ai avut grijă cel mai mult deodată? Adică când a fost ce m-a ocupat spațiul tău spațiile tale de Uh, adăpostire? Anul trecut, adică în 2022, cred că a fost capacitatea maximă ever, respectiv vreo 780 de animale în același timp. Acum, eu în postările mele de pe Facebook spun că sunt 700, dar de fapt nu mai sunt chiar 700, fiindcă între timp s-au mai întâmplat niște adopții pe care nu le-am contorizat. Sunt undeva la 600 și ceva. E un număr impresionant și nu vorbim Da, dar aritmetic. impresionant de fapt pentru mine nu este câte animale am acum în Nu grijă, pentru mine, zic. ci câte am reușit să dau în adopție în toți anii ăștia. Cât ai reușit să dai în În adopție în fiecare anii an, echipa ăștia? mea din Germania zice, am bătut anul trecut. Sunt câteva sute în fiecare an. Anul trecut am avut 680, 90 pe acolo. Să menționăm asta, Și să la ții legătura sfârșitul cu familiile, fiecărui nu? an, Adică, da. da. Și la sfârșitul fiecărui an ele îmi spun, au fost atâtea, adică sigur că le contorizăm în fiecare lună și facem un bilanț și fiecare are o reacție de super bucurie când constată că munca noastră din 12 luni s-a soldat cu un astfel de succes care nu e de neglijat, adică Nu-i deloc de sunt foarte neglijat, nu? puțini Eu oameni care am reușesc. ținut la numă că știu că ții. Eu am mai scris despre tine în asta, o să alătur, o să linkurile, o să le asociem acestui articol ca să totuși să ai măcar o idee despre tine personal, ca și un fel de patroană spirituală, cel puțin așa ești percepută aici în Arad, de când faci munca asta. Dă-mi așa în încheiere un model ideal de cum ar trebui să arate un adăpost conform unei politici bine puse la punct, cam cum ar trebui să funcționeze lucrurile ca să funcționeze bine, cu adevărat bine, spre folosul tuturor și subiectul ăsta cu pro-câini vagabonzi, anti-câini vagabonzi sau cu pro-cei care au grijă de animale anti să dispară, să nu mai existe lupta asta între... Păi, ca în orice activitate, problemele încep de la cei care o desfășoară. Adică, sigur că există și rumori neadevărate raportate la activitatea noastră, dar există și oameni din interior care nu au înțeles
că trebuie să facă lucrurile într-un mod corect. N-au înțeles sau nu au capacitatea de a face asta. Că de asta spuneam mai devreme că a avea un adăpost de câini nu implică doar costurile de construcție inițiale. Am un teren și am câteva zeci de mii de euro pe care îi investesc într-un adăpost de câini. Implică niște costuri foarte mari de întreținere a spațiilor, în primul rând, fiindcă animalele distrug, ei fiind Punem aici închiși. și că avem un buget de salarii și că găsim destui, zic eu, Și implică oameni. un personal specializat care nu poate fi instruit în România astăzi, adică ori te pricepi tu și le dai De la mama niște... natură, dar n-ai unde să faci școală, N-ai nu unde să asta. faci N-ai școală unde să... pentru așa ceva. Medicii veterinari nu sunt pregătiți să fie medici de adăposturi de câini, ei sunt pregătiți pentru clinici sau pentru ferme. Un medic veterinar, am scris-o la un moment dat într-o postare, la un adăpost de câini, nu poate fi unul singur, fiindcă nu face față volumului de muncă Și nu e solicitat. nimeni calificat dintre Nu- cei care specializat în veterinar în adăposturi de câini. Nu, pentru N-avem că așa ceva. în facultatea de medicină veterinară nu te învață să ții registre, toate evidențele care sunt necesare prin legislația sanitar-veterinară într-un adăpost autorizat, nu te învață lotizare la câini, de exemplu, sau cum se face carantinarea animalelor înainte de a le integra în comunitatea deja existentă. Lucrurile astea, eu cel puțin, n-am putut să le învăț de la un medic veterinar, a trebuit să le învăț văzând și făcând, pe pielea mea. Și oamenii sunt foarte reticenți în a lucra la adăposturi de câini pentru că le miroase și atunci e foarte greu să găsești oameni capabili. Fac o paranteză. La Fundația Visul Oanei de la București, unde au și ei un adăpost de animale, există biologi care hrănesc animalele, sunt îngrijitori, dar au terminat facultatea de biologie, astfel încât ei știu exact ce tip de hrană trebuie să dea fiecărui tip de animal în parte și ce cantitate și în funcție de greutate și în funcție de absolut orice nevoie ar avea Bănuiesc că animal. există numai doar acolo și atât. Doar acolo, fiindcă odată că e la București și la București se dă ora exactă. Multă lume. Da, și în al doilea rând, pentru că ei sunt destul de vizibili și fac o treabă și extraordinar de bună și au și bani pe măsură. Sper că au, adică eu îmi doresc să aibă la nivelul de performanță pe care îl arată. Nu știu dacă au, dar mă gândesc că au mult mai mulți bani decât cineva din provincie care salvează animale. Și atunci e foarte complicat să găsești un om pregătit sau să-l pregătești tu. Dacă nu-l plătești suficient, pleacă foarte repede și dacă găsești și dacă pregătești. Omul ăla trebuie să fie plătit regește, să rămână în niște condiții care sunt grele. Într-un adăpost de câini îți îngheață mâinile, îngheață apa. Zăvoarele trebuie desfăcute, descleștate. Sunt munci mai grele. Sunt munci și mai grele, numai că și trebuie să nu-ți fie nici frică de animale, trebuie să te să ai pricepi acele la calități. Da, e greu de găsit oameni calificați pentru această muncă. Dar merită. Adică e un exemplu, nu? Cam acolo ar trebui găsiți sponsor pentru așa ceva, nu știu cum de nu se găsesc, adică nu sunt oamenii de afaceri interesați să apară în cauze umanitare de acest tip, adică eu am încercat. ați apelat la... Eu am încercat să aduc adăpostului niște sponsorizări de la firme și nu am avut succes. S-au găsit sponsorizări pentru sterilizări, lucru care sigur este foarte bun, dar pentru activitatea curentă a ONG-ului nu s-a arătat nimeni interesat să ne susțină. Sigur că acum sunt și foarte multe nevoi și solicitări și toate tipurile de ONG-uri. Sunt foarte mulți oameni care preferă să ajute copiii sau bătrânii.
în loc să Sigur, ajute câinii, nu sunt tocmai deschiși către sponsorizări și către donații românii. Sunt din ce în ce mai mulți, trebuie să recunosc, dar de foarte puțin timp au și început eu cred că dacă li se să prezintă ruleze corect în datele direcția asta. problemei, Da. cunosc câțiva personal care ar putea chiar construi din banii lor un azil pe care să-l dea unui ONG în administrare și să și cofinanțeze mai Acum, departe. și cu ONG-ul ăsta, ca și cu directorii și primarii și oricine trebuie să conducă orice tip de unitate administrativă, trebuie să fii un bun manager. Da, Pentru corect. că, indiferent ce îți lasă ție taică tău moștenire, dacă nu știi să gestionezi, pierzi Poți să o în faci 2-3 ani. bineînțeles. Deci Bineînțeles. e foarte important ca cel care are ONG-ul, Iată, pe avem lângă, cazul Irinel Columbeanu, cum din nou pe așa. mă rog, eu nu sunt Dacă prea ar la fi investit curent. în azile, de exemplu, acum Da, probabil că avea pavilionul lui. o aripă dintr-o Da, clădire, da. măcar. Maria, îți mulțumesc. Îți doresc și ție și tuturor animăluțelor tale și prezente și cele din trecut și viitoare de care o să mai ai grijă. Sărbători fericite, Crăciun Mulțumesc, fericit. asemenea și vouă. Te așteptăm și cu cealaltă parte a problemei, imediat după ce se termină. E un copac întreg cu Da, ramificații. știm asta. Dar am vrut acum să te cunoască lumea, să ne vadă amândouă și partea pozitivă din noi, că avem și aia. Am să vă arăt, adică am să vă pun la dispoziție și fotografii din adăposturile din Germania Da, te și rugăm. sper într-un viitor destul de apropiat să reușesc să, adică să termin de construit cea mai recentă locație unde visez eu să fac ceva asemănător cu adăposturile din Germania. Cred Unde că o va să-mi fi? iasă. Este în Iratoșu, există locația. Da, Când m-am mutat în județul Arad, am închiriat inițial și după aceea am cumpărat. Iar aici unde am cumpărat, sigur că fiind proprietar, poți să faci orice tip de avion, că dacă da. se întâmplă ceva, rămâne tot al tău. Și atunci aici am hotărât să fac o locație unde am pus deja panouri solare și va avea încălzire în pardoseală și va fi așa pe niște standarde cu adevărat europene, pe care sper să le folosească și ceilalți care vor mai construi adăposturi de acum încolo, să Să-l aibă ca măcar un model. punct de plecare. Nu pot să zic model, că eu sunt un om modest, dar să aibă așa o idee de la ce pot porni ca să facă ceva și mai bun decât mine. În cea mai potrivită încheiere posibilă asta, în tonul în care și intenționam. Îți mulțumim frumos, Și încă eu o vă dată sărbători mulțumesc. fericite și mulțumesc că ai fost la noi. Cu drag.